În mâini simt ceva, Ce simți? ca o furnicătură, așa. În ambele palme sau în toate, în În, ambele brațe? în brațe, de la cot în jos. Bun, întreabă ce reprezintă această stare, aceste furnicături. Corpul tău îți răspunde. Te obișnuiești să-ți asculți corpul, Anișoara. Ce reprezintă? Și îți răspunde ca și cum ai ști sau ca și cum ai auzi. Spune. Energie. Benefică sau statică? Energie creatoare sau statică? Benefică. Foarte bine. Ce altceva mai percepe, Anișoara? O relaxare totală. Poți să întrebi ca... Da? Spune. Foarte bine la cap, pentru că eram un pic... Nu știu cum să spun. Erai tulburată un pic? Tulburată un pic, da, iar acum mă simt limpede. Poți să întrebi care este cauza eșecurilor tale financiare? Pierderilor tale financiare? Să vedem ce informații primești. Ce imagine primești? Ce stare îți creează când îți pui întrebarea asta? Ce simți în corp? Ce gânduri îți vin? Dacă percepi ceva. Păi, nu știu cum să spun. Da, spune, da. E greu să te exprimi în starea asta, e adevărat, dar oricum, în câteva cuvinte. Lipsa de control. Mi-a venit să spun. Foarte bine, foarte bine. Hai să urmărești acum pe Amalia, să vedem dacă te regăsești în descrierile ei, ne spui. Și caut-o, Amalia, conectează-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o vezi pe Anișoara. Am găsit-o într-o rezervație naturală din Bucegi. Împreună cu familia ei și mai sunt câțiva, braconează. În momentul în care m-am apropiat de ea, am perceput că împușcă doi pădurari. Ambii au vârsta de, unul are 38 de ani, unul are 42 de ani. Se sperie, dar ca să nu arate slăbiciune în fața celorlalți, pare foarte neînfricată, pare foarte dură, e plină de adrenalină. Percep că sapă cu un excavator într-un râu și acolo îngroapă pădurarii respectivi. Cum să mă exprim? Din momentul ăla văd foarte multe atacuri ale spiritelor pădurii asupra lor, a întregii familii, dar și a celorlalți care lucrează pentru ei. Avea familie mare acolo și angajați sau? Nu știu dacă erau neapărat angajați, cât păreau mai degrabă tot din familie, dar mai îndepărtați puțin. Rude. Ceva de genul. Exact. Cu câte vieți în urmă s-a întâmplat asta? Precedenta. Da, am mai avut. Mi-arată spiritul meu aleatoriu, așa, prin viață, când am mai smuls copaci care erau plantați să... Mi-arată cum ar veni niște dealuri în care se tăiau copacii bătrâni și îmi spune, se împrospăta spiritul meu, pădurea. O tăia pe cea bătrână care nu mai putea fi salvată și se plantau puiuți. Și că avea răutatea asta în ea, se ducea și puiuții respectivi îi scotea din pământ și
și îi lăsa, știi? Lângă. Sau îi rupea. Sau, adică mi-arată mai multe vieți în care ea a făcut chestiile astea. Câtă energie a sufletului avea acolo? În care dintre ele? În cea în care rupea puiuți sau în precedenta? Uite-te în precedenta să vedem dacă de la momentul în care rupea puiuți până în precedenta, dacă a crescut sau a scăzut. În precedenta, momentul în care am găsit-o eu, are în jur de 56. Și când scotea puiuți de pomi? Are 78. Mhm. Deci, făcând astfel de fapte, ea și-a scăzut. Înțeleg energia, da? Printre altele, foarte mult, da. Am mai făcut și altele, da? Se pune și crimă, se pune și rău care l-a făcut animalelor, se pune și rău care l-a făcut planetei, se pune, îi se cumulează karmă, atât pe plus cât și pe minus. Dar, cum să spun, pe plus mi-arată faptul că a făcut-o și conștient, pe minus mi-arată faptul și că a fost influențată și a dat frâu influențelor acestora. În mod normal, plusul înseamnă dharma. Dar la ea aici, karma, îmi spune spiritul meu, când este pe plus, asta înseamnă că ai făcut totul de la tine putere. Ai făcut bine conform felului sufletului tău de a fi, dar în momentul în care nu mai acționează sufletul, îți faci karma, cum ar veni. De reglezi energiile, nu le aduci pe plus, le aduci pe minus, ca să zic așa. Era lupta de putere instalată deja la ea. Era foarte influentă, deși toată familia era intrată la braconaj, ea ca femeie era foarte mână de fier, îl aud pe spiritul meu că spune, foarte impunătoare, foarte puternică, ascultată în lumea asta, mi-arată cu ghilimelele de rigoare a mafioților afaceriști. În ce țară era atunci? În România. Ai spus. E cumva legat de locul în care are casa la țară acum, în acest moment, în această viață? Sau în alt loc s-a întâmplat în viața trecută ce s-a întâmplat? În zona Brașovului s-a întâmplat. Bun. Pe acolo, Și prin apropiere are ea casa la țară. Corect. Iată, de asta a tras-o, ca să zic așa, energia locului în viața asta, ca să-și echilibreze karma? Tot ce înseamnă lemn pentru ea este blestem. De aici au venit pagubele? Blestem și distrugere, corect. Bun, ca să înțeleagă ea bine de unde îi se trag pagubele. Bun, hai să venim aici în viața asta, să vedem dacă și-a atras și persoane din acele timpuri. Toate. Aș zice că băieții nu sunt karmici pe problema asta. Tocmai de aceea și văd că salvarea ei a venit una la mână când a făcut declicul că vrea să-și vindece din karmă și a dat seama că ceva e în neregulă cu ea și că undeva a greșit cu bună știință. Deci asta una la mână, tocmai de aceea, exact cum am spus, trăiește în momentul ăsta și a doua la mână a fost salvată în momentul când și-a trecut casa pe numele băiatului. Atunci a fost un început de a renunța la atașament, nu? Corect. Și nu doar la atașament, cât timp ar fi fost în stăpânirea ei, lemn pentru ea înseamnă distrugere, punct. Exact așa îmi zice, punct. Bine. Câte vieți a avut ea pe pământ? 444. 444. A avut mai multe, dar unele sunt conștientizate, adică gen mi le arată cumulate. Și-a mai rezolvat din problemele vieților și atunci s-au acumulat. A reușit să rezolve ce a fost mai ușurel, spune spiritul ei acum. A venit și el. De unde vine spiritul ei, sufletul ei?
din a 6-a dimensiune, îmi spune acum. Dar nu stă tot timpul, fluctuează. Pe ce Nu planetă? mai lasă de capul ei, spune spiritul ei. A făcut prea multe greșeli cu bună știință când a fost lăsată de capul ei. Pe ce planete a mai experimentat până să ajungă pe Pământ? Pleiade, Arcturus, Sirius B, Jupiter Wow! și mai mi-arată una. Are ceva experiențe emoționale, ca să zic așa. Are mult mai multe, da, și a avut foarte multe vieți de conducător, de lider. De acolo și duritatea asta, de acolo și mâna de fier cu care conduce. E foarte bună în funcție, dar de cel mai multe ori puterea i-a luat mințile, spune spiritul ei. Și nu doar aici pe Terra, și pe alte planete. Și de ce a ales să vină și pe Pământ? Pentru instrucție, spune spiritul ei. Să facă A instrucție fost cu oamenii? trimisă. Sau- A fost trimisă de familia ei galactică la instrucție, da, pentru că deja începuse să manifeste comportament teran și pe planetele respective și nu era Nu mai corespundea frecvenței respective? admisibil, corect. Și familia ei de suflete unde se află acum? O parte din ele au fost aici. Partea cealaltă a rămas acolo, inclusiv băieții fac parte din familia ei de suflete. Unde acolo, pe care din ele? Pe care? Sirius B, Bun. Deci a venit ca să... instrucție, să Instrucție. fie instruită, Să fie ea instruită. corect, Ca să se mai tempereze, înțeleg. ca să aibă un comportament mai maleabil, ca să poată să asculte și alte păreri, pentru că ei întotdeauna i s-a părut că dreptatea ei sau ce spune ea, aia trebuie făcut. Ce spune ea, ăla e adevărul absolut. Ce spune ea, așa trebuie să se facă. A avut foarte multe momente în care n-a ascultat și părerea celuilalt. Și e foarte drastică, în sensul că îmi spune spiritul ei și mi-arată imagini, dacă în anumite vieți, aici pe Terra, spune să ne referim, dacă cineva nu era de acord cu ea, fără scrupule îl omora. Adică dădea exemple din astea drastice, chiar dacă ea în sinea ei, în esența ei nu simțea lucrul ăla, era ceva de genul ca să nu cumva să-i se simtă slăbiciunea. Mai bine să fie de temut și să fie considerată periculoasă decât să fie considerată slabă. A cunoscut condițiile de pe Pământ înainte să vină? Oricum nu avea de ales. A fost cam forțată să vină. Cum a venit? Prin contracte sau prin... De mână cu spiritul ei a venit. Împinsă de la spate de familia ei galactică. Și cu cine a făcut prima oară contract? Cu primul om. Hai să vedem cu cine a mai făcut, cine a mai influențat-o și ce contracte a încheiat din diverse motive care, în loc să o ajute să înțeleagă prin instrucție, au coborât-o, iată, au saltat. Anișoara, chemi în gândul tău toate entitățile cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, care nu ți-au adus niciun beneficiu ție, ci și-au adus doar lor beneficii și de care tu acum vrei să te deconectezi, să le destructurezi, să-ți recuperezi energia, memoriile, înțelepciunea și toate calitățile tale. Cât număr până la 3, dai comandă în gândul tău, pentru că cuvintele tale au putere de lege pentru corpul tău. Nimeni nu are dreptul să se amestece în experiențele tale decât cu acordul tău. Așa că dacă tu dorești acum să destructurezi pe toți cei care te-au influențat negativ și în loc să te ajute să te înțelepțească, să te cumințească, să te educe, da? Ți-au făcut mai mult rău, ca să înțelegi tu, de asta îți explic mai mult. Îi chemi acum să vină în fața noastră, când număr până la 3. 1, absolut toți. 2, 3. Ia să vedem cât sunt și cine sunt, Amalia.
66 sunt în total Wow. când am cerut număr. Sunt toate zeitățile principale, adică nu, inclusiv necunoscute. Hai să zic din ăștia principali. De la egipteni până la... sau cum? Horus, Zeus, ăsta Asmodeul văd, dar ăștia fac parte din gardienii de rang înalt. Iahve, Anubis, Isis, Lilith, primul om și foarte, foarte, foarte mulți, inclusiv Lucifer îl văd undeva în depărtare. Deci au exploatat-o la maximum. Nu? Da, a trecut și văd că pe fiecare contract e o balanță la care primul om spune că una din înțelegerile în care a intrat în acest matrix a fost să-și găsească echilibru și întotdeauna i s-a dat două variante. Și mai spune primul om că, adică ceva de genul, spiritul meu a zis, las că știu eu cum dați voi variante, la care primul om a spus exact așa. Da, întotdeauna se dă varianta ușoară și varianta grea. Dar varianta grea, ceva de genul, are învelișul foarte frumos. Ca să păcălească. Corect. Are învelișul foarte frumos și depinde a depins de ea întotdeauna ce a ales. Adică, de inspirație, de dexteritate, de... Da, ceva de genul primul om spune, uite, eu i-am dat variantele și asta și asta. Dar arată că varianta nasoală era întotdeauna poleită în aur. Și ea, bineînțeles că se ducea numai la ce era frumos. În asta constă păcăleala pe Terra și oamenii nu și-au dat seama pentru că sufletele sunt de bună dreptate și așa se lasă păcălite. Ele merg pe sinceritate, pe... Iar gardienii ăștia mai sunt veniți foarte mult și pe blesteme. A folosit și blesteme, sigur că dacă s-a înfuriat. Nu a folosit, a fost blestemată atât de familia pădurarilor cât și, cum să spun, inclusiv văd energia păsărelelor care trebuiau să-și facă case în copaci în care ea i-a smuls și inclusiv în copacii care a făcut ea braconaj, deci acolo a stricat habitatul și al păsărilor și al animalelor și al tuturor. Iar suferința animalelor, că a trebuit să-și mute locul, că a trebuit să se omoare între ele, că a trebuit să așa, toată suferința aia a venit pe ea și pe familia ei. În general sau în viața asta? Și în celelalte vieți, nu? A suferit din cauza asta. Din precedenta până încoace și da, de când a rupt puieții aia până încoace, da, toate stricăciunile care le-a făcut pădurilor, lemnelor și tot ce a ținut de lemn, de animale și de păsări, toată energia aia a venit către ea și către familia ei. În viața asta, ca să înțeleagă ea care sunt cauzele pagubelor din viața asta, da? Corect. Uite, cel puțin la pădurarea aia care i-a omorât, văd că e intrată toată familia, nu doar ea. Adică chiar dacă ea este cea care a apăsat pe trăgaci, primul om spune că a contabilizat situația și spune, uite, și aia sunt la fel de vinovați ca și ea. De ce? Pentru că nu trebuia să ascundă. Ei au tăcut și au mers mai departe. N-au făcut dreptate, niciunul nu s-a străduit să facă dreptate, niciunul nu s-a dus să ia de mână să zică, hei, vezi că nu e ok ce ai făcut, hai să plătești în fizic pentru chestia asta sau hai să despăgubim familia într-un fel sau hai să ajutăm familia într-un fel sau hai să ajutăm animalele într-un fel, știi? Adică se consideră responsabilitate la fel de responsabil ca și ea. Ceea ce înseamnă că și ei au avut sau au contracte numeroase ca și ea și a fost influențată la greu. Bineînțeles, spune primul om, absolut toți care sunt aici au contracte, asta nici nu se mai discută. Nu e cum să fii liber în Matrix, spune primul om. E o prostie să crezi că ești liber în Matrix. E ca mi-arată o pușcărie, cum să spun, mi-arată o pușcărie, da, în care nu ai ușă la celulă. Gen, poți să te plimbi prin pușcărie. Nu vine nimeni să-ți dea parafă să o semnezi, da? Dar tu te plimbi doar prin pușcărie.
tu nu ești niciodată din pușcărie și întotdeauna deasupra ta mi-arată gardianul cum se plimbă cu pușca în mână și se uită la tine, dar tu nu-l vezi. Îmi face comparație cu Matrix-ul în care ne aflăm. Da, deci așa stăm noi aici, în Matrix, pe pământ, Corect. ca un deținut într-o pușcărie fără ușă, cu pușca la cap, dar nu vede pușca. Așa și noi este suntem senzația de o falsă și libertate. supravegheați. Da, ne simțim liberi, dar nu suntem de fapt deloc liberi. Ceea ce mi-arată primul om acum este că niciunul nu se duce până la peretele pușcăriei. Cum să spun, și mi-arată cum zidurile pușcăriei, ceea ce ar trebui să fie gratis, se transformă în ceva care ne captează atenția. Și noi rămânem și ne uităm la chestiile astea care ne încântă, cu tehnologie, cu diferite concepte, cu diferite scandaluri și uităm să ne ducem ceva de genul să ne străduim să lărgim pușcăria sau să ieșim din pușcărie. Adică ceva de genul, el mi-arată, uite, acolo e ușa, dar niciunul nu se duce către ușă, știi? Adică și pentru că matricea, pușcăria asta e făcută de așa natură, încât pe emoțiile noastre ni se arată exact, ne distrage atenția și nu avem tăria, nu găsim tăria și ambiția în noi, încât să nu ne lăsăm distrași de ceea ce vedem și să ne îndreptăm către ușă. Și aici îmi spune, degeaba condamnați voi contractele, pentru că contractele nu vă țin pe loc. Ci că majoritatea am avea balanța asta. Păi da, dar ne mai ascund și ei, cum ai zis, bineînțeles, aici neobrăzarea lor, să nu zic altfel. Primul om spune exact așa, unde ar mai fi interesul și lecția dacă noi v-am pune totul pe tavă? Cum zice, mi arată un copil la școală care în loc să-l înveți să scrie el, îi pui calculator în față. Cum își mai pune mintea la contribuție dacă calculatorul va face treaba pentru el? Cam asta ne fac și ei. Da, și de acum încolo și mai mult. Ne aruncă tot felul de provocări. Ți-a dat dreptate acum când ai spus de acum încolo și mai mult și a spus da, pentru că majoritatea celor mi arată pe ăștia toți de aici, simt că pierd foarte mult teren. Și e ca și când parcă nu vor să piardă în fața noastră. Și a zis spiritul meu ceva de genul și pierd hrana. Și primul om a dat din cap și a spus da și ăsta este unul dintre motive. Da, prin care ne păcălesc ca să nu-și piardă hrana. Mai există un motiv cum am putea să câștigăm teren. Dar bineînțeles, primul om zice că e ca și când și-ar răci gura degeaba, pentru că informații s-au dat extraordinar de multe, dar e ca și când mulți încă nu sunt pregătiți și văd că informațiile respective mi-arată că trec prin ei. Cel mai mare piron pentru umani este frica. Da. Mi-arată exact un elefant care îl ții cu o ață subțire legat de un țăruș. Noi am fi elefantul. Adică elefantul, în mod normal, ar putea oricând să plece. Să rupă, dar dacă vede țărușul, zice că nu are voie și rămâne acolo. Corect. Deci, cel mai mare piron al nostru este frica. Spune că dacă am putea să ne învingem frica asta, să o alchimizăm, nu să o învingem, noi am putea să facem foarte multe. Dar cum frica e mai mare ca noi, bineînțeles că și ei au toată răbdarea să aștepte ca noi să creștem mai mari decât frica. Și al doilea lucru care îmi arată că i-ar dezarma pe ei, dar nu neapărat că i-ar dezarma, vezi, dom'le, să le pice, astea cum îi spune, arbele din mână, este uitarea. În momentul în care uiți de ei, ei nu mai au putere asupra ta. Ăsta este unul dintre motive la care spiritul a arătat ceva de genul că semnul like, dar că e puțin mai complex decât... Da,
Eu înțeleg decât că nu asta. e bine să ne mai amintim de ei, să ne mai imaginăm, să ne mai rugăm la ei și să ștergem din mintea noastră așa ca cu o gumă pe o hârtie, să rămână coala albă și să ne scriem noi tot ce dorim, fără să mai ținem cont de existența lor. Nu? Ceva de genul, oricum. Da, ceva de genul, decât că mi-a arătat spiritul ceva de genul ca și când ar fi fost o carte cu diferite, o carte de povești care ne-a plăcut foarte mult și cum dăm pagina apare cât un personaj, cât un personaj, cât un personaj și la un moment dat te saturi de cât o citești, ori citești, ori citești, ori citești, dar între timp tu te identifici cu ei, între timp tu vrei să fii ca ei, între timp tu, toate stadiile vieții noastre, știi? Când ne place un actor, când vrem să fim ca el, când vrem să-l cunoaștem, când vrem să... În fine, la un moment dat creștem, închidem cartea, dacă ne-am săturat, nici nu l-am cunoscut, nici n-am fost ca el, nici n-am ajuns lângă el și tot așa, punem cartea într-o bibliotecă și acolo se depune praful. Și trec ani de zile, noi ștergem praful așa doar la suprafață, dar noi nu ne mai amintim de cartea respectivă. Ne mai amintindu-ne de cartea respectivă, cartea e ca și când a dispărut. Asta trebuie să facem. N-a mai fost întreținută cu energie, nu i s-a mai dat energie, nu i s-a mai... Nu s-a mai hrănit personajele de acolo cu amintirea noastră. Corect. Și inclusiv mi-arată că conexiunea, egregorul, dar și ăsta, cum îi spune, cordonul, stringul dintre tine și acel personaj, cu timpul începe să se usuce, știi? Dai energie până la o perioadă, dai. Că nu mai dăm. Uitând de ea, nu-i mai dăm nici energie. Corect. Corect. Asta trebuie să facem. Și eu mă gândesc de ceva timp la asta. Da. Să ignorăm total, să nu mai le dăm energie, să nu ne mai amintim de ei. Da, asta ar fi soluția ideală. Am vrut să mai întreb ceva. Între timp, spiritul meu a ordonat să se facă focul și să se ardă contractele. Sunt acolo inclusiv traume pe care eu n-am auzit de ele. Adică, da, stai un pic să nu plece primul om. De ce a avut interes să ne spună toate chestia asta, primul om? Tehnica asta de a scăpa de ei. Vrea și el să scape de entități? Nu, zice că tu n-ai înțeles. Ei sunt obligați prin legi universale să spună adevărul. Dacă întrebăm toți, absolut toate entitățile, inclusiv primul om este obligat să spună adevărul, da? Absolut toți, mai ales el care parte de suflet, bineînțeles, dar spune exact așa. Nu doar eu că am suflet, inclusiv ceilalți care nu au suflet sunt obligați să spună adevărul. Fie că îl arată prin filme, fie că îl arată prin cărți, fie că îl spune prin cărți, fine, decât că îl spune, adevărul spune pentru noi curat, decât că nu îl spune în timpul corect și concret. În sensul că, îmi dau un exemplu cu pandemia. S-a făcut film despre pandemie acum câțiva zeci de ani. Deci ei au spus adevărul de atunci. La timpul ăla nouă ni s-a părut înțeles prin oameni, prin diferite persoane. Obligatoriu. Deci ei au spus absolut tot. Bineînțeles. Nu e vorba că atenționează. Ei spun. Ei sunt obligați să spună. În felul ăsta, ei cred că se sustrag de la karmă. Pentru că ei pot să spună exact așa spune primul om. V-am anunțat, voi n-ați văzut. Eu ți-am spus adevărul. Cine te-a pus să atragi linia asta de potențial când tu știi că ești creator și poți să schimbi linia de potențial? Deci atunci când aflăm o informație și nu ne convine, putem foarte bine, prin puterea intenției, să schimbăm linia de potențial și să ne creăm noi alta benefică, da? Corect. Să ne fie clar. Corect, spune, dar pe partea cealaltă e ceva de genul, a spus-o cu un cuvânt mai așa, dar ți explic eu, ceva de genul, voi credeți că noi suntem proști? E normal să vă dăm știri astfel încât să activăm în voi emoțiile alea de joasă vibrație cât să scădeți înapoi. Inclusiv frica. Bineînțeles, mai ales frica. Și în felul ăsta atrageți linia de potențial exact aia care trebuie, care o vrem noi. Uite cât de simplu e, cât de ușor ne-am putea schimba destinul. Da, dar noi alegem ciolofanul.
Asta arăta primul om. A arătat iar balanța și a zis, da, voi alegeți ciolofanul, adică voi alegeți aurul ăsta fals. Da. Da, hai să ardem. S-au ars contractele, doar primul om a mai rămas, inclusiv gardienii blestemelor au fost eliberate. Și de Iahve, cu toate ceremonialele, la biserici, la religiile, toate pe unde a trecut, dacă a trecut, botezuri, cununii, absolut toate, tot ce o împiedică să fie liberă și să evolueze și să o pune frână, să ardă Acum absolut l-a tot. spiritul meu înapoi și a ordonat asta, nu făcuseră. Să ardă absolut tot, ea încă mai are icoane, încă nu prea înțeles foarte clar cum poate dea energie acolo, dar o să înțeleagă probabil. Iahve a început să râdă și a zis ok, dar simbolul păstrează, corect? Și am întrebat ce simbol și spiritul meu mi-a șoptit verigheta. Păstrezi verigheta, Anișoara? Ai verigheta pe mână? Sau păstrezi? Nu știu, mare. Da, nu e veregheta inițială, dar e ca o vereghetă, da, exact, o pun pe mână. M-am gândit mereu, dar eu o consider un inel, nu vereghetă. O consider tu, da. A fost implementată, înregistrată, înmatriculată, Da. cu energia lor religioasă puternică. Bun. Da, ok, au plecat acum, la care tot primul om a zis că este foarte darnic astăzi și am spus că îi ofer energia unui mulțumesc pentru informațiile care ni le dă. Și a zis exact așa, zice, ca să vedeți că nu suntem atât de nocivi pe cât vi se pare vouă. Referitor la verigheta respectivă, mi-a arătat ca și când ești ca un cățel legat în lanț, ai văzut cu ăla gros la gât, lanțul, și e ca și când tu când desfaci ritualurile astea, tu te duci și desfaci lanțul, dar lanțul de unde e legat de țărușul respectiv, știi? Adică cățelul respectiv, la gât. Corect, adică cățelul respectiv ar trebui să dea jos și lesa și lanțul. Pentru că altfel te prinde oricând și te agață de lanț. Altfel e ca și când, nu neapărat că te prinde, spune, dar e ca și când tu în continuare te identifici cu ce ai fost. Accepti ce ai fost și îl păstrezi. E ca și când îți menții asta, nu e scălitura, ștanța de sclav. Și să renunți la inelul ăla? Da, spune că decizia ți aparține. Dacă nici după explicația asta, Anișoara, nu renunți, ești chiar prinsă după aia și apoi... Da. Încă o dată, atenție ce ți-am zis înainte să începem sesiunea, la atașamente. Tu ai o lecție mare de învățat cu atașamentele de obiecte. Bun. Unde eram? Hai să vedem. Am ars toate. Au plecat și cei de rang înalt? Au plecat. Da. Ei au fost cu blesteme, au fost eliberați din funcție, da. Hai să-i vedem ce i-au lăsat în corp, ce implanturi, ce programe, ce ștampile. E copăcită în mine, să zic. În sensul că arată, cum să spun, arată ca trunchiul unui copac, cu mâini așa înțepenite și cum e chakra coroană, cum e vârful capului, are cum ar veni o floare de lotus, dar e implant. O falsă coroană. E coroana braconajului și cum să spun, este regina braconajului. Cum să zic eu? Responsabilă? Nu.
faptul că e copăcită, tot îmi vine să zic copăcită, adică exact așa arată în astral acum. E, cum să spun, ca și când a fost ștanțată, inclusiv porțile subliminale în astral, când o vedeau, fugeau de ea. Adică nu interacționa cu ea, e ceva de genul, pentru că în momentul când o vedeau așa, știa majoritatea părților subliminare. Bine, și mă refer la astea cât de cât trezite, dar mi le arată și pe alelalte, adică simțea pericol când o vedea și se dădea în spate, dar astea care aveau un declic de trezire știau că a ajuns așa datorită și alegerilor ei cu bună știință. Și de aceea nu vroiau să intre în declic cu ea, nu vroiau să... În contact cu ea, da. Corect. De ce era marcată astfel ca să... Corect. Era reprezentativ aspectul ei, astfel încât oamenii să înțeleagă despre ce e vorba. A început să-i se crape spiritul meu cu spiritul tău, inclusiv cu spiritul ei, îi crestează coaja asta așa de la frunte. De acolo, cum să spun, parcă nimeni nu înțelege, parcă nu dă rezultate nimic din ce face, parcă pierde tot ce are, parcă nu se mai înțelege cu nimeni. Parcă și când explică, de acolo și lipsa auzului, e, cum să spun, e închis aici, în interiorul copacului. Au căsăpit-o bine, da. Doar cu ochii. Dar căsăpeala asta, cum să spun, e ca și când carapacea asta, trunchiul ăsta, în el se află implanturile, sigiliile, adică tot ce a avut înainte, i-au introdus aici, în scoarța asta, în trunchiul ăsta de copac, adică acum când îl va cresta, dar foarte greu îl crestează, se va, cum să spun, se va rupe în două, spune spiritul meu, și e ca și când rup cu tot, cu larve astrale, cu paraziți astrale, cu absolut tot. Stai puțin să mă uit că îmi povestește, dar vorbește repede în timp. Spiritul ei povestește sau al tău? Al meu. Da, a luat-o mai ușor și îmi spune în continuare. De ce s-a ajuns în situația asta? Pentru că și spiritele naturii au fost de acord cu chestia asta. A fost ca un fel de răzbunare din partea lor. Energii, frecvențe joase, băgate, transmise ei, ele a captat că n-a știut. Că era pe frecvența respectivă și uite așa s-a căsăpit. De acolo și toate dezechilibrele care le avea, de acolo ceața mentală care o avea, de acolo parcă nimic nu-i mai mergea. Imposibilitatea de a se mișca, știi? Rigiditatea de a se mișca, rigiditatea, rezistența pe care o opunea. Dar de fapt era o rezistență, ai văzut un trunchi, pune un trunchi să meargă fără picioare. Nu prea are cum. Eventual se rostogolește din când în când. Mergea înțepenită de această husă, de această... De acolo și durerile la coloană, și durerile la ceafă, și durerile la umeri. Inclusiv la șolduri, la picioare, adică, cum să spun, cu timpul, cu cât coaja asta se usca mai mult pe ea, cu atât putea să-i provoace inclusiv malformații ale corpului fizic. Mi-arată picioare strâmbe, mi-arată coloană strâmbă, mi-arată, efectiv se usca. Și ea când a fost la un pas de moarte atunci, înseamnă că deja e să cam blocase respirația, probabil. Și nu mai putea să respire prin această... Și respirația, dar totodată ce e în regulă cu ea este că centrii ei energetici nu prea se mai alimentează. Păi, prin scoarța asta, da. Nu mai colaborează cu universul, cu energia. De sursă nici nu mai poate fi vorba, da. Nu se mai aerisea. Hai să rugăm sursa să ne trimită o frecvență ca să
tăiem coaja asta mai repede și mai bine? Au tăiat-o spiritele, acum mai sunt pe la genunchi. Și să-i scoată Bine, ambele picioare să ne înțelegem. Deci nu sunt ambele picioare cu câte o scoarță cu copăcelul lui. Ambele sunt prinse lipite. în același trunchi. Da, ok, de aia nici n-au plecat copiii ăștia din câmpul ei. Să o susțină cât de cât energetic. În momentul când a început să se usuce, a prins-o pe emoții de regret și de vinovăție față de ei și așa au rămas. Dar îi văd în realitate 5 cordoane. Nu, 6 nu sunt. 5. Au fost trimiși pe frecvența lor copiii, s-au tăiat și cordoanele, acum s-a desfăcut trunchiul, l-a aruncat în focul purificator. În mod normal, ei ar trebui să-i se facă frig în momentul ăsta, cald. Cum te simți, Anișoara? Frig sau cald? Un pic, puțin frig la picioare, dar la mâini cald. Cum ai zis, Amalia, că trebuie să-i fie frig sau cald? N-am înțeles. În mod normal în mod normal spiritul tău spune că ar trebui să-i fie cald. Dar la cum am văzut eu, nu, eu aș tinde mai mult să cred că mai spre frig. E prea crud acum, e ca un miez. Ai văzut miezul ăla de nucă? Ăla crud, așa? Da. Așa arată ea acum. Îi trebuie ceva timp să se maturizeze. Dar mâinile de ce le simțea fierbinți? Mâinile erau libere cumva sau erau mai... Palmele erau libere. Palmele doar? Și presiunea din corp se cam percepea în palme, probabil. Și prin palme se încărca. Asta era salvarea ei. Tocmai de aceea și când am început sesiunea, ea mi-a simțit imediat câmpul prin palme. Bun. Să curețe cordoanele și cu feții și cu persoanele, să elibereze și pe ei. Nu la persoane. Acum, liniile de potențial. Păi, hai, să vedem dacă mai are linii de potențial. E una neagră. Dar oare? Bun, să curățăm linia de potențial. Să o luminăm, să-și creeze acolo sănătate perfectă, totală și permanentă, conștientizare maximă, așa încât să nu se mai întoarcă la manipulările prin care a fost atrasă în suferință, să înțeleagă bine că ea și spiritul, sufletul și spiritul ei sunt singurii care îi vor binele cu adevărat și să-i asculte, să-i înțeleagă, să creeze acum o linie de potențial în beneficiul ei, al corpului ei. Cu rezolvarea problemelor financiare de care ne-a vorbit, cu rezolvarea conflictelor, cu toți și toate, să găsească posibilități, oportunități, inspirația necesară pentru a-și crea o linie de potențial de reușită și succes pe toate planurile. Da. Deconectarea de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor, absolut toate, dacă avea. Da. Da. Eu mă gândeam că fiind în coaja asta de copac, n-a reușit să-și facă nimic, dar zici că... Păi da, până să fie în coaja asta, ea le-a avut. Aha, și le-a creat atunci, am înțeles. Bun. Acum chemăm persoanele în viață și transgeneraționalul, să curățăm cordoanele și cu pruncii și cu persoanele din prezent și toate emoțiile care țin de toți și toate pe care ea
păstrat legați până acum, să vedem dacă mai poate să scoate ceva emoții. Nu-i scoate acum emoții. Mă uitam la... Cred că e prea mult deja. Da, mă uitam la băieți. Inițial am crezut că au fost plasați. Nu mi-arată foarte mult. Băieții destul de, hai să zic, sobri puțin, neîncrezători puțin. Nu înțelegeam de ce karmici, dar nu... Deci sunt karmici în sensul că s-a întâlnit cu ei. Sunt karmici pe completare acum. Dar m-a bulversat puțin în sensul că sunt karmici pe completare, a avut înainte vieți cu ei. I-au mai fost copii, dar în vieți mai în spate, astfel încât ei pe parcurs, în viețile în care nu s-au întâlnit, au mai evoluat, iar acum au venit pentru ea ca și completare, ca și susținere. S-a înțeles? Adică am explicat bine, da? Da. Ok. Bun. Să trimită... Da, mai departe. Cu soții, cu părinții, cu... Soțul a fost și el karmic, dar e karmă încheiată cu el. Părinții la transgenerațional. Acum mă uitam. Au atașamente, în sensul că îi percep cu atașamente, inclusiv pe frați, inclusiv pe părinți. Par puțin supărați, parcă nu înțeleg situația. Deși spiritul tău am văzut că le-a transmis informațiile sesiunii în seara asta ca să-și dea seama, parcă se sustrag. Adică ceva de genul, e un film, noi n-am făcut asta. Știi? Nu-și mai amintesc ce au făcut? Nimica, facem un ecran mai mare. Spiritul tău spune că cu siguranță își amintesc, doar că nu vor să o recunoască. Vinovăția recunoscută e pe jumătate ștearsă. Dacă vreți să vă eliberați, să trăiți mai bine decât ați trăit până acum, să evoluați, să fiți fericiți, căutați-vă spiritul, sufletul să vă inspire și acceptați că ați făcut și rele, pentru că toți facem, toți am trecut pe acolo, am experimentat, am înțeles, așa încât să nu mai repetăm aceleași greșeli, aceleași suferințe. Am fost curioși, am vrut să vedem cum e, dar e bine să recunoaștem ce am făcut. Da, văd că și pe ei supervizează, ca să spun așa, numiți gardieni. Au și ei contractele lor. Da. Bun, să-și dorească eliberarea, să-și folosească voința, să-și activeze voința, intenția, puterea, libertatea, dragostea de sine, de spiritul și sufletul lor, de adevăr, de energia strălucitoare, sursa pură de unde au venit, să-și amintească și se vor elibera. Mai mult de atât, și să taie toate cordoanele cu toate atașamentele, îi ajută foarte mult să se ușureze, să se elibereze, cu toate atașamentele experiențelor trecute, fie că pe pământ sau în altă parte, ca să nu mai consume energie, să renunțe la atașamente, să-și taie toate cordoanele și să elibereze, să meargă într-un portal unde este lumină, bucurie, liniște și se pot vedea cu sinceritate așa cum sunt ei în realitate. Dacă aleg să-și deschidă un portalul și să meargă fiecare unde doresc ei. Bine, hai să mergem mai departe. Să taie și cordoanele, Anișoara, cu toți și toate și să mergem să vedem conexiunea cu energia pură a Pământului. Cum te simți, Anișoara? Foarte, foarte bine. Ai simțit eliberarea? Da. Rămâi acolo că n-am terminat. Da, rămân.
Vreau să știu cum te simți, dacă ești bine. Bine, bine, foarte bine. Bun, acum imaginează din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie. De lumină strălucitoare, care cresc. Uite mai. Scuze. Care cresc, se adâncesc până în centrul pământului și acolo îți imaginezi o sferă mare, uriașă, de lumină, caldă, strălucitoare, luminoasă, cu care te conectezi cu iubire și recunoștință. Mulțumești pământului pentru tot ce ți-a oferit până acum, pentru roadele lui, pentru energia lui, pentru magnetismul lui, pentru puterea, energia puternică a lui pe care ai simțit-o, dar nu ți-ai dat seama, mereu. Și te vizualizezi cum te luminezi și te întorci cu imaginea interioară prin picioare până în creștetul capului. Și îți umpli tot corpul tău de această energie, cu putere, cu voință, cu încredere, cu iubire, cu respect și recunoștință și față de corpul tău, în care tu locuiești ca suflet și spirit. Este vehiculul tău, de care trebuie să ai grijă. Și umpli tot corpul cu energia asta, toate celulele, până în câmpurile tale, până în creștetul capului. Și de acolo rogi spiritul tău să te conecteze cu energia pură a sursei și conștiinței universale, de unde tu ai venit pentru prima oară. Ei știu drumul, eu știu frecvența pe care ai venit tu pe terra, pe pământ, pardon. Și îți caută matricea originală cu toate valorile tale, cu încrederea în tine, cu libertatea ta, cu bucuria de a experimenta, cu iubirea adevărată, sinceră, cu voința ta, cu toate calitățile, talentele tale cu care ai venit, iată, ai experimentat în atâtea planete de frecvență înaltă. Adu-ți aminte cum erai, cum străluceai și ce valori aveai. Te întorci înapoi, activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și să vedem dacă se integrează cele 3 părți în cazul ei, Amalia, suflet, spirit și mintea fizică. În cap. Bun. Și emisferele se echilibrează. Bun, hai să dăm și chakrelor comandă de echilibrare, că mi închipui că sunt amorțite, să se dezmorțească, să funcționeze la întreaga capacitate, să se deschidă în ritmul în care este posibil pentru corpul ei și benefic, mărime, culoare, formă, viteză de rotație, în sensul în care este corect pentru corpul ei, și extindem energia în câmpurile ei și ștergem orice amprentă, orice slăbiciune, orice neîncredere, orice vinovăție, pentru că este o mare povară vinovăția și ea nu are nevoie de această emoție. Orice frică și orice vinovăție să șteargă din câmpul ei, așa încât câmpurile ei să constituie protecție totală și permanentă de acum încolo pentru ea, pentru că ea și-a recăpătat energia, și-a redobândit libertatea, este puternică, este creatoare și ușor, ușor va învăța, va reînvăța să meargă liberă, a crescut și va putea să se descurce în experiența următoare, așa încât mergem să curățăm casa, spațiul ei, camera ei. Îți 2 portale. Unul este închis, celălalt este deschis și merge să-l cel care e închis merge să-l sigilez, celălalt merge doar să-l închid. Ce recomandări îi face spiritul? E vorba de cele 2 icoane, da? Da, dar decizia îi aparține. Da, o să le iau de acolo, dar mă rog, o să le... Nu, spiritul ei spune exact așa: fă exact ce simți. Doar să fii împăcată cu chestia asta. Da, da. Și să fii conștientă. Mai ascult sesiunea și să înțelegi bine, știi? Da, da, nu, că
Să nu o faci de gura lumii, ci să o faci din convingerea ta, știi? Da, da. Asta e ideea. Să înțelegi tu bine ce realitatea în care noi trăim, de fapt, în viața asta, știi? Și câte metode de alunecare în fals ni se aruncă, știi? Că despre asta e vorba. Să ne aducem aminte realitatea în care trăim. Ai văzut cum ne-a și spus și de data asta primul om, care este primul cu care se face contract, el deține, așa spune, puterea asupra pământenilor și prin el trebuie să trecem. Ca și într-o casă, că mai sunt persoane care încă n-au înțeles, ca și cum ne-am duce la un proprietar să închiriem o casă, știi? Să stăm acolo. Cam așa este primul om vis-a-vis de pământ, de planeta Pământ. Așa, robinetul abundenței, Amalia. Dacă s-a curățat casa, întotdeauna se blochează pe frica că pierde controlul și pe frică, dar mai era una și mi-a șters-o, stai. Nu atașamentul. Dependența de ceva? Nu, aș zice agitația. Dar nu neapărat agitația externă, cât agitația internă. Ai văzut când mi-arată așa o chestie, când își freacă mâinile și dar fără să vadă... Nu, agitație internă. Dar mi-a dat altă denumire pentru agitația asta internă. Cum să spun? Fără să arate, e, cum să spun, freamătul la interior, știi ce să fac, cum să o scot la capăt. Frământare, da, frământare. Frământare, corect. Se frământă permanent? Cum să facă, pe interior foarte mult, da. Păi a și avut motive să se frământe, că a avut una și una. Da. Bun. Deci să o lase mai ușor cu frământarea, să găsească calmul, să-și îndrepte atenția către ea și să lucreze cu ea, da? Să se bucure, spune spiritul ei. S-a frământat destul. E timpul să se bucure, adică e timpul să se axeze și pe partea frumoasă. Și mi-arată ceva de genul că s-a schimbat anotimpul, că înfloresc copacii, că înflorește iarba, ciripitul păsărelelor și nu strică să-și facă iertarea față de spiritele acelor copaci și față de păsări și față de animale și față de copaci. Să le iubească, să le respecte și să-și facă și iertarea față de... Să le onoreze într-un fel, să le trimită mulțumire, să le trimită energii bune și frumoase. E ceva de genul, dacă ai intrat într-o cameră și ai măturat, asta nu înseamnă că nu se mai depune praful. Și acum primăvara, Amalia, că toți suntem la începutul lui martie, sărbătoarea asta de mărțișori aparține tot entităților sau e creată de oameni? Bineînțeles că totul are un egregor și aparține entităților, dar depinde de noi cum o... Da, fiecare dacă se deconectează de ei și se bucură doar de primăvară și de o floare. Asta cu hrănitul pe cine întreb? Pe mine, pe spiritul tău, pe spiritul meu pe sau... Toți. Pe toți. Da. Asta cu hrănitul este irelevantă, pentru că mi-arată că inclusiv unui copac dai energie. Dar și copacul ne dă nouă. Corect. Dar și noi dăm energie unei entități și entitatea respectivă ne ajută. Nu ne ajută. Da, poți să spui că te ajută prin faptul că ți arată ce ai de vindecat, în sensul că dacă tu ai în tine o emoție care nu este vindecată, entitatea respectivă acolo te lovește. Ne dă o suferință ca să ne atragă atenția. Corect. Deci schimbul oarecum se face. Deci asta cu hrănitul este irelevant. Inclusiv la un film, dacă te uiți, există cineva în astral, în spatele filmului respectiv. Energie dai.
Dacă te duci și mângâi o pasăre și te gândești la ea, energie îi dai și pasărea îți dă ție la rândul ei. Adică mi-arată că suntem cu toții interconectați într-un fel. Dăm și primim, dăm și primim. Și în funcție de fiecare persoană, că unii folosesc și sărbătoarea asta cu gândul la așa zisul Dumnezeu, că le-a dat, că le-a făcut să se bucure și primăvara și așa. Alții se bucură pur și simplu, doar se bucură de o floare și de o primăvară și de o schimbare a anotimpului și de căldură și nu se roagă la nimeni și nu se raportează la nimic, nu? În funcție de fiecare cum crede, cum gândește. Da, dar cele mai nocive, cele mai dezastruoase pentru umani și nu doar pentru umani, inclusiv și pentru animale, mi-arată cele două sărbători, astea cu sacrificii. Paște și Crăciun. A treia care ar fi și ea foarte, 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 foarte mare amploare, din ce în ce mai mare amploare, este asta cu măști. Carnaval. Nu. Halloween-ul. Halloween cu dovlecii. Exact, Halloween-ul. Dar ce se întâmplă acolo? De ce este atât de nocivă și oamenii nu-și dă seama de chestiile astea? Deci dacă în primele două, Pascale și Crăciun, se fac sacrificii animale, de Halloween se fac sacrificii umane și nici măcar nu se știe lucrul ăsta. Sunt anumite grupuri care fac sacrificii umane în perioada aia, zici? În noaptea aia, pentru special în noaptea aceea. Pentru că majoritatea spun că alungă duhurile rele prin măștile alea și își bat joc de ele, le elimină. Da, dar de fapt alungă. Ei nu știu că de fapt cheamă duhurile rele. Este noaptea care are atât de mare amploare, în special într-o zonă a lumii, încât într-adevăr acolo mi-arată dimensiunile imediat cum se întrepătrund, dar dimensiunile cu minus. Și de cele mai multe ori sunt câte unii care cred atât de mult și se bucură atât de mult încât în timp ce sunt costumați e ca și când își cetează oarecum câmpurile, corpul entităților. Nu mi-arată posesie în mod direct, mi-arată ceva de genul cum îi zice, cum e păpușarul ăla care trage sforile? Ceva de genul, corect. Manipulează prin câmpuri. Da. Dar sectele, în timpul ăla, ținând cont că ele știu că dimensiunile se întrepătrund, atunci se fac cele mai oribile ritualuri. Și toți cu copii până în vârsta de 15 ani. Da, mai sunt încă așa înapoiați? Mai multe decât ne putem imagina. Retardați, înapoiați? Încă se întâmplă atrocități pe care noi nici măcar nu le putem imagina, spune spiritul meu și al tău confirmă, aici, în acest matrix. Credeam că dacă a dispărut cel bogat de pe insulă, ca să nu-i dau numele, au dispărut și sacrificiile, dar se pare că mai sunt încă și alte clanuri care folosesc așa ceva, nu? Bineînțeles, sunt secte în toată lumea de așa ceva. Da, fie că-s religioase, fie că-s de altă natură. Masonerie și alte tipuri, nu? Depinde ce spunem prin religioase. Că inclusiv sataniștii au religia lor. Da. Inclusiv luciferienii au religia lor, inclusiv solomoniștii au religia lor, adică depinde la ce religie ne referim. Da. Bun. Ne deconectăm de acolo și hai să vedem cât la sută s-a recuperat energia sufletului ei. 100% acum. Conștientizare? 86% și scade până la 78%. Mai are de conștientizat anumite informații. Metabolizare? Câte zile? 8 zile. Bun. Cum te simți, Anișoara? Ești bine? Bine. Ai înțeles, da? Despre ce a fost, vorba? Toate punctele. Vroiam să spun lui Amalia ce e ironia sorții. Eu am făcut liceu industrial de prelucrare a lemnului la București, la Piper.
De prelucrarea lemnului. Fantastic. Da, la piperă. După aceea, bineînțeles că am lucrat la fabrica de mobile. Bine, am dat la liceu sanitar la Pitești și n-am luat. Păi, La vremea aia, în 74. aveai nevoie să te întorci aici ca să-ți reglezi energiile, da? Da, și după aceea m-am dus la mămica mea, că avea sora ei asta care m-a botezat. Acolo am terminat liceul la Pipera și bineînțeles că m-am angajat la fabrica de mobilă după aceea și m-am căsătorit la Pitești. Am vândut, deci am făcut afacerea în 94 cu mobilă, care mi-a mers foarte bine. Am câștigat foarte mulți bani. după pentru aia? că, Și după aia ai dat faliment, ai zis, a? păi nu, s-a întâmplat pentru că au crescut copiii, pretenție, bărbatul nu se implica. Mă rog, nu, ideea era că eu am lucrat cu mobilă, Cu da? lemn, da. Referitor la lemn, referitor la lemn, da, da. Am înțeles. Anișoara, închidem acum ca să o scoatem pe Amalia, că cred că a obosit destul. Da. Hai să spui dacă ne dai acceptul de publicare, că sunt informații foarte Da, interesante. da, Mulțumim da. frumos. Cu Vă multă deconectați, plăcere. rămâi acolo. Vă deconectați de tot și toate, închidem toate portalurile, tăiem toate legăturile, ștergem tot ce am văzut, ce am auzit, pe unde am trecut. Curățăm tot în urma noastră. Ne curățăm și noi, curățăm câmpul de lucru.